Bună toată lumea și bine v-am regăsit la un nou video de Minecraft. Azi vom... unde am rămas data trecută? Data trecută am găsit ceva albastru în pământ, albastru de la drăguț. Watchtanie. My World Survival. Asta e harta. Stau în camera mea pe burtă în timp ce telefonul meu e la încărcat și nu cred că ar trebui să fac asta. Când e telefonul la încărcat. Să filmez efectiv pe el. Las. Gata, bagă-te la somn acum. Că crăpi aici. Reclamă toxică. Ce gunoi ordinar. Wow. Ce gunoaie, în sfârșit. Meli, te bat. Deci. Data trecută. Păi, dar eu n-am cărbune, acum mi-am dat seama. Că când am pus pauză pe filmare, atât. Nici că am mai jucat eu. Nu se și descărcase și... Dar trebuie să se rost de cărbune pe filmare, că... Sau voi pune eu pauză aici și revin când am... Revin cu cărbunii. Hai că am revenit cu cărbunii. Dacă auziți ceva e Meli, pentru că ea face gălăgie. Dacă auziți o nebună, tot Meli e. Dă-i. Dar ce peștele nu moare dintr-o bucată? Eu zic că... În ea gigelul cu telefonul Blow Star-ului. Doamne, ferească-mă Dumnezeu! De bine și de rău. Ăsta-i semn, la. Doamne, ferească-mă Dumnezeu, Meli, zici că ești... Mai odată să-i da gunoi. Acum îl face pe el primul brawler din Brawl Stars de gunoi când ăla... E... Bai, am decorat. Dar cu ce joci, Meli? Cu care brawler? Cu Losa. De ce vrei să zici Jackie, dar apoi ai pus Rosa și o suna dubios? Asta zic cu Zac Losa. Bă, tu omor multimata lui Mr. Pian mai frumos. Mui Mr. Pian. Ding dong. Nu dați aici coral, avem aici coral, tare frumoase. Mă pune pe noi. Acolo. Păi la Wandering Trader. Oh, ce iubesc delfinii ăștia care îți dau... Aolescă Blow Star-ul. Păi, acolo e un templu subacvatic și ăla trebuie explorat. Ce mă idee îmi fac? O barcă. Da. Bă, mi-ar plăcea să pot să fac barcă cu chest. Barcă cu chest. Mi-ar plăcea să bage așa ceva, o barcă, dar să aibă chest. Bine că zic de chest, că eu... Frate, nici lemn n-am. Hai că Nico ala gulă. Acum poate să Ciudat, mi se pare că se schimba butonul de inventar.
Doamne ferească, Dumnezeu Melic. Meli, te rog, poți să pleci? Fac un video aici. Bine, dă mai să. Nu, dă-ți tu mai încet sonorul. Adică pleacă din camera mea. Corect. Dar eu sunt cel mare, deci pe mine trebuie să mă asculți. Țac, uite așa un cestulianu. Țac și un bărculianu aș vrea. Doresc un bărculianu, așa. Până se... Bă, neagigile, ce faci, bă, aici? Ce faci? Au, urâtule, ăsta face și drifturi. Bă, ăsta face chestii ilegale. Bă, ăsta face drifturi. Face drifturi în apă. Face drift. Rift of the... Drift. Deci în locul așa cu mult. Barca asta mi-a făcut fix ca să not. Nu ca să fac asta. Vreau în barcă, așa, bine. Am lemn? Îmi trebuie lemn. Acum poate vă întrebați, bă, dar de ce îți trebuie lemn? Veți vedea de ce îmi trebuie lemn. Trebuie lemn pentru că, cum se zice, am nevoie de uși, pentru că cu ușile pot să respir sub apă. Bă, dar tu ești chiar nesimțit acum. Dacă ți-am dat critic hit la tine. Nesimțit, Oana. Voi vedeți ce făcea? Bă, se bagă el în bag, bă, ce nesimți. Bă, înțeleg că e zombie, da? Înțeleg. Bă, da, atât de nesimțit să fii. Frate, de nesimțit pot să fii. Dar unde-s aici ușile? Bam, dor. Bă, dar se face, hai că se înseriază. Trebuie să scot ceva, să... Carne de zombie. Poate nu mai atacă zombie dacă ăștia văd că le mănânc carnea fraților lor. Mamă, ce creepy sună asta. Că mănânc carnea fraților lor. Sună destul de creepy. Board. Păi mi-ar să bage, gen căruță, să poți să-ți craftezi căruță. One problem. It's a one problem. It's a one problem. It's a zombie urât. De ce scrie Steve a fost omorât de un înnecat? Aoleu, stați că Meli omoară ceva acolo. Omor fulte și poți să care spawnează aici.
A, stai că mi-ai jucat pe creative. Ce, ai carne în gură? Că ai pus tu lumină. Evident, n-am lopată, deci o să sparg aia foarte greu. De ce sunt lamele astea de Wandering Trader? Întrebare, Melia a intrat pe harta mea? Nu, board, așa, gata. Gata, uite, aici sunteți la cursul de condus cu Steve. Uite, așa se conduce. Virezi. Și apoi dai tare în față. Bă, mi-a spart barca. Da, mi-a spart barca. Ia, mai e mult iron, hai că nu mai e foarte mult iron. Se prăjește și mergem după... Am diamante, diamante. Oh, da, diamante. Ar trebui să las chestii în chest. Chestii inutile, cum ar fi astea. Cobblestone, blocuri. Uite cât granite am. Și un slime ball. Bă, știi ceva, săgețile le păstrez. Deci ce ține de bătaie, de astea le păstrez. Bă, nu mai pot să respir sub apă acum cu... Au. Când mi-am lăsat barca în coamă. De ce n-ai bas pe... Am... Necatul al naiba, tu să fii că era să mă omoare. Taci că eu am găsit necat cu trident. El face drifturi acolo. Fă drifturi, prietene, ia. Gold? Voi accepta acest aur. Gold. Board. Hai, dai. Față, față, așa. Așa, de ce ăsta arată ca niște unt? Da, va apărea și o serie de roleplay pe canal. Da, are trident și nu prea vreau să mor. Barca mea. Tridentul lui Dumnezeu, că dacă te prind...
Scoateți tridentele din joc. Board. Gata, drifturi. Voi pune pauză până când reușesc să explorez chestia aia. Păi am luat tot ce era în templu și nu au cine știe ce chestii. Păi am făcut o undiță. Vreau să pescuim. Păi eu... Tropical fish, drăguț. Păi aș putea să stau așa și să pescuiesc. Putem da o undiță enchantată. Că are șansa să-ți dea undiță enchantată. Mamă, păi așa fac rost de pește, mamă, dar și XP-ul. Pop, mi-au făcut fermă de XP, frate. Păi, mai prind ceva, ia, mai ia niște XP. Mamă, păi așa o să prind în continuu. Mamă, păi prăjesc să vezi ce mâncare am. De ce sushi fac. Buffer fish, am level 10. Hai să mă culc acum. Ai, vin, stai că se spawnează zombalăi. Surâți zombalăi. Uite aici cât iron avem. Ioi, țtoasă. Să, dacă omor o țtoasă, ce-mi dă oare? Că ar vrea să testez genul ăsta pe altă hartă, pe creativ, poate. Dar pe survival cred că afli cel mai bine ce se întâmplă. Nu, dropul, ce drop îți dă. Tu și mai rapid, țac, îi mai tragi una. O, da, asta cred că e destul de tanky, că... Ia? E? Dar nu nimeresc, frate. E rapidă, Na, lucru imposibil, ți-a rapidă. Uite în Minecraft aici ce fuge. Ce noată pe aici testoasa asta. Bă! 3 hituri? Bine că asta nu te mușcă. Au, mă nec! Trebuie să fac acum... Ca drowned-ul. Mi-am găsit și un loc unde să fac o căsuță. Chiar pe malul ăla acolo. Deci nu pe ăsta. Așa o să am chestiile astea mai tehnice, gen furnale, poate mina și de-astea. Păi, mi-a dat experiență și atât. Mamă, hai că am loot. Ui! Bă, bine, cream că am intrat pe YouTube. Am un băț și trebuie să fac bețe. Ia. Țac, am făcut bățul. Țac un pickaxe. Uite-l cât de frumos e. Hai că am plecat să minez. Papa, încheie acest video aici? Nu, glumesc, băi. De fapt chiar o să-l închei, dar mai fac unul.